să-i dau cuvântul doamnei farmacist Mara, este colega noastră și are și o prezentare. Da, mă bucur că ați venit și mi-aș dori să fie ceva interactiv. Stând aici, în primul rând, am observat cum modelăm viitorul. Mi-aș dori să modelăm viitorul împreună, să învățăm să ne prețuim pe noi ca și femei, ca și mame, și în același timp să putem oarecum să fim deschiși cu comunitatea în care lucrăm noi. De atâta vreme, cred că toate avem aici experiență din ce m-am uitat așa, sunt și foști colegi de facultate și mi-aș dori tare mult să putem să fie o activitate interactivă astăzi și să ne modelăm împreună. Sunt convinsă că toți avem de învățat unii de la ceilalți, pentru că lucrăm în locuri diferite, în medii diferite, cu oameni diferiți și atunci fiecare putem să intervenim în funcție de ceea ce citim, de ceea ce aflăm din diverse surse, ne informăm diferit și putem să relaționăm astfel încât să fim din ce în ce mai buni pentru noi și pentru comunitate. Rolul farmaciștilor aș vrea să-l dezbatem împreună. Ce rol avem noi în ceea ce înseamnă medicină socială, în ceea ce înseamnă educație medicală, prevenție. Așadar, vă rog să interveniți atunci când e cazul să ridicați o mânuță, dacă se poate. Bun. Legat de rezistența antimicrobiană, știți că Organizația Mondială a Sănătății ne-a tot transmis așa că suntem pe ultimele locuri. Așadar, România este pe locul 11 în clasamentul european al numărului de farmaciști raportat la 100.000 de locuitori, conform Eurostat, iar distribuția farmacistilor este total inegală. Asta înseamnă că nu prea acoperim mediul rural. Dar rolul nostru în educația sanitară a populației este mai important și cu efecte mai mari decât prestația celorlalți specialiști. De ce am spus lucrul acesta? Pentru că din motive financiare sau din motive de lipsă de timp, și mămicile, și tinerii, și cei mai în vârstă vin prima dată în farmacie. Așadar, suntem persoanele care oferim cele mai multe informații, indiferent că e vorba de un stil de viață sănătos, de o anamneză sau de un tratament adecvat afecțiunii pe care noi o identificăm la pacient. Acum, vorbim despre rezistența la antibiotice. După cum bine știți, lipsesc foarte multe antibiotice în acest moment. Deci pe care? Pe cel din stânga sau din dreapta? Din stânga. Ok. Mulțumesc frumos. Prescripțiile medicale pentru antibiotice sunt eliberate nejustificat sau, nu știu, la dorința pacienților de către medicii de familie, medicii specialiști. Este un consum exagerat de antibiotice în momentul de față, în ciuda faptului că se discută despre faptul că nu se găsesc sau se găsesc sub altă denumire față de cele cunoscute de către populație sau de către medicii specialiști. Ele se recomandă chiar și când avem infecții virale și știm cu toții că nu au eficiență în aceste afecțiuni și atunci vom ajunge la un moment dat ca această automedicație sau o medicație defectuoasă să ducă la probleme cu privire la rezistența antimicrobiană, ceea ce o să avem o utilizare greșită a antibioticelor fiind oarecum problemă la nivel internațional și național, iar noi putem să intervenim, rolul nostru fiind tocmai de a educa populația în acest sens, de a comunica cu medicii stomatologi, cu medicii specialiști și cu medicii de familie, astfel încât să știe ce medicamente există în piață în momentul actual și atunci când intervin și avem prescripții de la dumnealor, să putem să comunicăm de fiecare dată și să nu le administrăm noi, să nu inițiem tratament cu antibiotic, nici măcar în perioada aceea în care se presupune că ar trebui să eliberăm un minim de antibiotice, adică în weekend sau eu știu, pentru 2-3 zile, pentru că pe termen lung nu facem decât să prelungim anumite afecțiuni și ulterior, când chiar este nevoie de antibiotic, să nu mai putem să facem față. Calitățile antibioticului ideal ar fi cam acestea: spectrul larg de acțiune, penetrație optimă în țesuturi,
Pentru aceasta ar trebui să învățăm populația că administrarea antibioticului se face cu o cantitate suficientă de lichid. Absența toxicității pentru organismul uman depinde ce medicamente mai are pacientul în schema de tratament pentru afecțiunile cronice, în mod deosebit. Iar toxicitatea selectivă pentru celula bacteriană, iarăși este o temă pe care ar trebui să o știm noi ca și specialiști în acest domeniu. Despre timpul de înjumătățire de asemenea, sunt subiecte pe care aș vrea să le dezbatem, dacă doriți, la final, astfel încât să-mi spuneți dacă există probleme în acest sens, pacienții ascultă ceea ce le spuneți sau nu și eficiența să fie foarte bună. Situația globală a rezistenței la antimicrobiene. Rezistența la antimicrobiene este o amenințare din ce în ce mai mare pentru sănătatea publică, exact ce vă spuneam. Se estimează că 700.000 de persoane mor anual din cauza infecțiilor rezistente la antibiotice și în lipsa implicării în proiecte de prevenție, adică ceea ce vă spuneam că ar trebui să facem noi împreună cu medicii, va cauza milioane de decese anual, iar până în anul 2050, rezistența antimicrobiană poate deveni o cauză de deces mai frecventă decât cancerul. Acesta este semnalul de atenție pe care ni l-a transmis Organizația Mondială a Sănătății. Rolul nostru în educarea populației. Aici despre asta vorbeam când vă pomeneam acea modelare a viitorului. Ne modelăm pe noi și modelăm și comunitatea cărora ne adresăm noi. Oferim consultații corespunzătoare în momentul eliberării antibioticelor, explicăm pacienților despre importanța îndeplinirii duratei adecvate a tratamentului. Cred că toți am auzit de-a lungul timpului că a luat antibiotic timp de 3 zile, 5 zile sau cât a avut în casă, a schimbat în a doua zi tratamentul, nu? Corect? Și atunci ne întrebăm de ce nu au eficiență. Și aici intervenim noi și le explicăm mai bine nu ar lua antibiotic decât să ia pe un termen foarte scurt și pe termen lung să aibă de suferit. Să oferim pacienților și familiilor acestora consultații corespunzătoare în privința dozelor suficiente pentru finalizarea sau continuarea tratamentului, ceea ce am menționat mai devreme, a pune la dispoziție cadrelor medicale care prescriu tratament informații noi despre antibiotice. Aici mă refer la faptul că foarte puțini medici știu ce medicamente mai sunt în piață și atunci ar trebui să avem o relație bună cu ei. Poate că vom reuși să facem și evenimente în colaborare cu medici, medici specialiști, medici stomatologi, medici de familie, să monitorizăm aprovizionarea cu antibiotice și utilizarea acestora de către pacienți. Bun. Ca și profesioniști din domeniul sănătății, având contact direct cu pacienții, rolul nostru a evoluat de la cel al unui producător și furnizor de produse farmaceutice către cel al unui furnizor de servicii și informații. Asta înseamnă educație medicală. Ca să reușim să ne facem înțeleși de către populație, ar trebui ca de fiecare dată când avem un pacient în farmacie să uităm faptul că avem un target și că ar trebui să îi învățăm ce înseamnă prevenție, ce înseamnă un stil de viață echilibrat, ca să nu spunem sănătos, și farmacia din zilele noastre sau domeniul acesta ocupațional să fie oarecum respectat de medici, de persoanele care vin în farmacie, prin faptul că ne asumăm responsabilitatea de a oferi informații, educație medicală, informații prețioase pe care n-ar trebui să le găsească sau nu ar trebui să le preia efectiv de la fel de trainer, de formatori de stil de viață, atâta timp cât nu au competența necesară. Și aici cred că putem să intervenim noi. Bun. Viața profesională etică a unui farmacist cuprinde 3 trăsături definitorii. Cred că sunteți de acord cu ele, da, nu? Sunteți de acord? Nu are nimeni nimic de obiectat? Ok, bun. Recunoaștere, conștientizare și aliniere, adică o adaptare. Rezistența bacteriană la antibiotice în România. După cum vă spuneam, e destul de gravă situația.
Notorietatea și insuficiența înțelegerea asupra mecanismelor de acțiune a determinat tot mai mulți pacienți să utilizeze antibiotice pentru tratarea tusei, recelii comune și a durerii. Nu mai zic de perioada de pandemie în care toată lumea a lăcat după... Nu mai dau numele antibioticului. Știți cu toții, în România se ține cont de planul de acțiune adoptat de către Comisia Europeană, unde printre principalele obiective s-a numărat evoluția către o utilizare mai prudentă a antibioticelor. Poate că ar trebui să le spunem celor care ne intră în farmacie că au posibilitatea să facă acea antibiogramă sau măcar să încercăm să identificăm dacă au o anumită sensibilitate și să încercăm să facem o banală anamneză. Utilizarea inadecvată a antibioticelor poate cauza reacții adverse, și aici cred că le știm cu toții, toxicitate în organism, suprainfecție cu microorganisme multirezistente. Aici este o problemă destul de gravă în ceea ce privește internarea, spitalele și eu știu ce alte instituții unde pot contacta diverse microorganisme. Farmacistul trebuie să beneficieze de instruire și să îi se pună la dispoziție orientări și informații corespunzătoare pentru a putea încuraja prudență în prescrierea antibioticelor, precum și pentru a gestiona așteptările pacienților. În context spitalicesc, farmacistul ar trebui să fie un membru activ. Nu știu dacă avem farmaciști care activează în spital acum? Nu? Ok. Rolul farmacistului include evaluarea prescripției în conformitate cu politicile locale de utilizare a antibioticelor. Aici ar trebui oarecum să avem o colaborare bună cu prescriptorii de antibiotice. Farmacistul care lucrează în farmacia de spital... Bun, asta am zis deja, nu avem în spital. Ar trebui să eliberăm numai în baza unei prescripții, pentru că se presupune că acel pacient și-a făcut deja investigațiile necesare sau a fost consultat și să nu inițiem noi medicația din farmacie, să se asigure că pacientul sau îngrijitorul acestuia înțeleg doza și durata tratamentului pentru a mări rata de eficiență. Asta aș vrea să punctez pentru că am observat și nu știu dacă e vorba doar de colegele noastre sau alte persoane din cadrul echipei din farmacie, dar din ce în ce mai des durata tratamentului este foarte scurtă și atunci știm și noi că, de fapt, repercursiunile nu sunt tocmai cele pe care le dorim. Să furnizeze consultanță în ceea ce privește contraindicațiile, interacțiunile cu alte medicamente și interacțiunile dintre medicamente și alimente. Asta cred că putem să facem cu toții. Să promoveze eliminarea corespunzătoare a antimicrobionilor rămase neutilizate. Acesta este un punct oarecum sensibil, pentru că sunt destul de mulți pacienți care vin în farmacie cu medicamentele care le-au rămas în casă și atunci știm că implică anumite costuri. Trebuie să avem și unde să le depozităm, iarăși o altă temă pe care aș vrea să o dezbatem împreună în cadrul altui eveniment. Dar nu este o temă pe care să nu o luăm în seamă, ținând cont de faptul că este mediul în care respirăm cu toții, noi, copiii noștri, familia noastră. Să notifice evenimentele adverse legate de antibiotice, conform reglementărilor în vigoare, și chiar astăzi vom avea, nu? O temă în acest sens. Să participe la campanii locale în materie de sănătate publică care să promoveze utilizarea prudentă a antimicrobionelor. Eu cred că ar trebui să facem campanii locale sau fiecare la locul de muncă, acea educație medicală în mod constant, zi de zi, practic aceasta ar fi menirea noastră în acest format de parteneri în crearea stilului de viață al pacienților. Farmaciștilor le revine rolul de a elimina din mentalul colectiv falsa convingere asupra ipotezei că antibioticele reprezintă tratamentul ideal pentru orice afecțiune. Farmaciștii reprezintă o componentă foarte importantă a sistemului de asistență medicală, alături de medici și de asistentă. Pentru aceasta trebuie să începem să comunicăm. Farmaciștii reprezintă ultima verigă în drumul medicamentului către pacienții care au nevoie de el, având responsabilitatea avertizării asupra utilizării defectuoase a acestora.
Așadar, ne dorim să comunicăm eficient cu medicii, cu pacienții sau cu cei care se vor ocupa de pacienți. În plan terapeutic, o bună comunicare farmacist-pacient crește confianța pacientului la recomandările medicului sau ale farmacistului. Aici am enumerat câteva dintre rolurile pe care le avem noi. Cred că ne regăsim cu toții. Prestator de servicii de îngrijire a sănătății, comunicator, educator, manager, lider, factor decizional. Știm că suntem într-o perioadă de tranziție și atunci ar trebui să învățăm să ne adaptăm. Fiind într-o continuă schimbare, ar trebui să avem totuși informații despre schimbările de cadru legislativ, despre produsele care apar sau dispar și să putem să oferim consiliere pacienților din toate punctele de vedere. Trebuie să reinventăm profesia, să ne adaptăm rapid la schimbările sociale și culturale. Un prim pas în această adaptare este diversificarea areei de servicii farmaceutice oferite pacienților. Relația farmacist-pacient este văzută ca un schimb reciproc avantajos, în care farmacistul dă dovadă de competență și angajament, ajutând pacientul să determine în ce situație este adecvată automedicația responsabilă sau de consult de specialitate. Cred că l-am închis. Nu, asta a fost. Ok. Mai aveam n-am știut că s-a ascultat, mai aveam un studiu pe care l-am făcut la nivelul unor farmacii, astfel încât am identificat ce antibiotice sunt cel mai des solicitate de către pacienți sau recomandate de către medicii specialiști, dar cred că important este să reținem faptul că noi trebuie să intervenim atunci când pacienții nu știu să-și administreze corect antibioticul sau să încercăm să-i determinăm să-și ia alt gen de medicație, în afara antibioticelor, atunci când vin în farmacie să ne solicite doar antibiotic, indiferent. Această automedicație trebuie să dispară și noi să intervenim ca și specialiști și să reușim să-i convingem cu ceea ce au de urmat ca și tratament. Vă mulțumesc frumos! Te invit! Caravana specialiștilor în domeniul sănătății. Să nu credeți că întâmplător au rulat aceste prezentări, toate sunt interconectate. Mulțumesc! Am plecat de la partea de industrie, prima prezentare a doamnei Lima, după care a fost prezentarea platformei cu servicii de telemedicină. Numai că noi ne dorim să înțelegeți și suntem aici ca să vă determinăm să fim activi și să fim membri în ceea ce înseamnă asistență medicală, pentru că asistența medicală include și farmacistul. Asta vrem să se înțeleagă în anul 2023, iar strategia națională a Ministerului Sănătății implică și domeniul ocupațional al farmaciștilor, dar își doresc să fim mult mai activi, adică să nu rămânem la nivelul acela de farmacist în farmacie care nu poate oferi servicii de telemedicină sau servicii de asistență, de educație medicală în școli, în cadrul diverselor evenimente, campanii și așa mai departe. Și atunci dorim să vă prezentăm și varianta fizică, dacă cea online nu este momentan la îndemâna oricui, ținând cont de faptul că medicina socială este o ramură nouă a medicinei, dar care ține cont de factorii sociali, și aici avem și partea financiară și resursa scăzută de specialiști în domeniul sănătății în mediul rural în mod deosebit, dar și în oraș, pentru că știm cu toții că nivelul de trai influențează oarecum și durata de viața populației în România, care este din ce în ce mai o problemă din ce în ce mai gravă. Caravana de specialiști în domeniul sănătății, de fapt, este un proiect la nivel național pe care l-am pregătit câțiva ani de zile. Înseamnă tratamente, înseamnă campanii de screening, înseamnă consultații făcute de către medici și farmaciști. Aceasta este noutatea. Până acum au mai fost campanii și caravane care s-au derulat în anumite zone din țară, dar au fost doar medici. Acum am inclus și farmaciștii.
Așadar, eu cred că este o noutate și în același timp vom reuși să convingem și decidenții din sănătate, dar și populația că noi avem un rol esențial în ceea ce înseamnă educația medicală. Ne propunem să oferim comunităților din zonele rurale defavorizate, dar în același timp să știți că vom merge și către școli, către instituții, unde vom avea diverse campanii de screening, campanii de educație de igienă, de cursuri de prim ajutor. Și bineînțeles vom vorbi și despre ceea ce înseamnă un stil de viață sănătos. Nucleul Caravanei în principiu se bazează și pe rezidenți. Din acest motiv colega va prezenta ceea ce înseamnă pregătirea pentru rezidențiat. Dacă aveți de gând, sunteți bineveniți. Cred că am avut o pondere de cât 85%. Da, cei care au luat cursul și au parcurs cursul, 85% au și promovat examenul. Ne bucurăm pentru acest scor. Bun. Se oferă diverse consultații, adică vom avea medici specialiști, se vor face și analize medicale, dar în același timp observați că e scris diferit acolo, tratamente farmaceutice. Nu întâmplător este scris așa, tocmai pentru a fi evidențiat de către dumneavoastră și a înțelege că ar trebui oarecum să începem să facem o consiliere adecvată și pentru asta să mai deschidem când și când, nu știu, cărțile sau un site sau o formă de a ne pune la punct cu noutățile și a încerca să comunicăm. Îi consiliem și în ceea ce înseamnă obținerea cardului european de sănătate. Încercăm să mergem și către a învăța populația ce drepturi și ce obligații au. Facem o anamneză personală a fiecărui pacient și vom oferi servicii farmaceutice. Am menționat eu aici că serviciile farmaceutice reprezintă un pilon al sănătății publice și al asistenței primare, iar echipa pregătită în call center cuprinde specialiști din domeniul farmaceutic. Ce părere aveți de acest lucru? Vi se pare că putem face față la nivel național? Să știți că cei mai receptivi au fost studenții din anul 5, anul 4, anul 5, au fost foarte dispuși la conceptul acesta, dar am și persoane întâmplător sau nu cel puțin în partea de nord a țării, chiar și foarte multe moldovence, deși au ieșit la pensie, își doresc să-și fructifice. Avem și medici cu competență în igienă, educație medicală, ieșiți la pensie, dar în același timp care vor să ne predea ștafeta și să devenim și noi, să creștem imaginea farmacistului în momentul de față, pentru că nu am fost totuși implicați în ceea ce înseamnă partea de prevenție. Oferim conferințe și campanii de conștientizare pentru prevenirea bolilor cardiovasculare, obezitatea infantilă care este din ce în ce mai des întâlnită, inclusiv în România, cancer de piele, boli cu transmitere sexuală. Oferim cursuri de prim ajutor și cursuri de igienă. Dacă sunteți interesați, în scurt timp o să avem... Da, noi chiar le vom face noi pentru această campanie, dar am avut pentru luna trecută, la celălalt eveniment, pe data de 31, o echipă care a și practicat prim ajutor cu Bianca, cred că sunt câțiva în sală, da? Practic genul acela de cursuri, doar că va fi și video și va veni doar cu partea practică. L-am făcut cât se poate de interactiv, mai ales că nu e neapărat pentru profesioniști din sănătate, ci aici e mai degrabă pentru publicul larg. Dar ne-am bucurat foarte mult că am putut și noi să fim parte și noi ne vom ocupa de aceste cursuri de prim ajutor și cursurile de igienă, să le dăm ca să meargă la cât mai mulți Dar dacă copii. vă doriți să fiți formatori alături de noi, sunteți așteptați în echipă. Și bineînțeles, continuăm cu aceste servicii de call center permanent, îngrijire medicală și consiliere în variantă online, pentru că nu o să putem să fim... acest proiect se desfășoară în decursul unui an de zile și ulterior va fi în mediul online sau vedem după cum o să reușim să obținem ceea ce înseamnă statistic prezent și perspective în sistemul de sănătate românesc. Prevenire, depistare precoce, controlul bolilor. Cam acesta ar fi ceea ce avem noi ca și farmaciști în această echipă multidisciplinară.
rolul nostru acesta este în această caravană. Programul pilot își propune reglementarea numărului de persoane care vor avea acces la servicii medicale și farmaceutice, educarea populației prin ghiduri special concepute, lucrăm la acest ghid acum, vor fi și subiecte propuse de către farmaciști, dar și de către medici, organizare de evenimente dedicate persoanelor defavorizate, încercăm să fie o egalitate de șanse, ceea ce este normal, suntem în 2023, suntem țară membră UE, trebuie să încercăm să fim, să ne obișnuim copiii să fie la fel de implicați, să învețe ce înseamnă altruismul, să învețe ce înseamnă respectul pentru propria persoană și pentru cei din jur. Durata acestui program este de 12 luni, începe în luna martie 2023 și suntem bucuroși că ne ocupăm de acest proiect. Beneficiari, membrii comunităților, instituții, firme de specialitate beneficiari indirecți, în sensul că împreună învățăm să ne modelăm pe noi și să-i modelăm pe cei din jur. Iar caravana, în mod deosebit, se va derula în zilele de sâmbătă, dar și în funcție de disponibilitatea membrilor. Asta pentru că toți lucrăm în alt domeniu și atunci suntem liberi, în special sâmbătă, duminica. Avem anumite parteneriate strategice cu anumite firme și instituții care ne-au agreat acest proiect. Dacă doriți să ne fiți alături, sunteți bineveniți. Iar finalizarea proiectului, exact cum vă spuneam, înseamnă practic această diagnoză, un raport unde se va identifica clar starea de sănătate a populației din România și ulterior se va preda acest studiu către instituțiile abilitate să facă anumite reglementări legislative, să aloce anumite fonduri sau ce variante consideră dumnealor oportune. Până atunci, noi ar trebui să ne reabilităm imaginea în fața populației, în fața noastră și să fim din ce în ce mai proactivi, zic eu. Mulțumim frumos! Mulțumim! Și întrebări, să știți. Chiar sunt curioasă ce părere aveți de implicarea noastră în ceea ce înseamnă partea de medicină socială. Bineînțeles, asta discutam mai devreme și am fost întrebată tocmai acest lucru. Da, aduce un venit în plus, dar venitul în plus va fi disponibil doar în cazul în care mergeți pe teren efectiv cu noi și doar pentru cei care au acel curs în funcție de ceea ce veți face, pentru a accesa acest serviciu farmaceutic, ar trebui să avem o competență pe partea de igienă, pe partea de vaccinare, pe partea de testare, pe partea de serviciu farmaceutic. Adică n-ar trebui să ne oprim doar la ceea ce înseamnă facultatea de farmacie, ar trebui să avem un master, o specializare, ceva de genul acesta. Astfel încât să putem să ne numim, sau asta ni s-a solicitat de către minister, nu este decizia noastră, ni s-a solicitat ca fiecare farmacist sau asistent de farmacie care își dorește să devină parte a acestei echipe multidisciplinare să aibă și o anumită competență aparte de ceea ce am învățat în facultate. Nu este corect. După cum bine știți, poate un asistent social are un salariu mai mare decât un farmacist și cursul este banal față de ceea ce învățăm noi 5 ani în facultate, dar ce mai este corect în ziua de astăzi? Tocmai vor fi anumite cursuri, o să apară, cred că la următorul eveniment deja o să prezentăm ceea ce oferă Institutul Național, ceea ce pentru că am solicitat, bineînțeles, exact cum a fost acest curs de vaccinare, a fost premergător, tocmai ca să își dea seama Ministerul Sănătății dacă farmaciștii își doresc să fie parte din echipa multidisciplinară și atunci, da, ați văzut, s-au completat în decurs de 2 zile sau ceva de genul numărul de locuri. Acum urmează și celelalte cursuri. Și noi asta ne-am dorit, practic să vă informăm când se țin aceste cursuri, de către cine
Și eu cred că este oarecum oportun pentru noi să ne reabilităm imaginea în fața tuturor și pentru noi. E bine să fim dintotdeauna informați cu tot ceea ce este nou. Și să scăpăm de acel target și de acea presiune din farmacie, unde trebuie doar să vinzi și iar să vinzi. Ministerul Muncii, Autoritatea Națională, Ministerul Muncii, Ministerul Educației, Ministerul Sănătății, credeți-ne că a fost o muncă destul de laborioasă să... Da, vor fi acreditate de către Autoritatea Națională de Calificări. Ei, practic, se ocupă cu asta. Există profesii, adică reconversie și chiar poți să faci altceva. Și ele sunt recunoscute în Uniunea Europeană, deci toate cursurile acreditate ANC sunt recunoscute pe viață. Cursuri de specializare. Nu. Nu, ține de durată. Ele au o durată relativ mică. Cei de la institut ne-au promis, de asta v-am spus că noi am făcut demersurile necesare. Am fost întrebați dacă farmaciștii ar fi dispuși să vină la aceste cursuri. Ne-am bucurat când am aflat că acel prim curs dedicat acestei categorii a fost de bun augur și atunci, da, a fost acel program pilot legat de cursul de vaccinare și deja celelalte cursuri se vor desfășura probabil în 2-3 luni încep din nou acele cursuri. Mie mi se părea mai important ca noi să ne gândim poate la 2-3 luni, așa, și să ne propunem niște lucruri care putem să le facem noi cu adevărat și care ne-ar aduce plus valoare. Să fac o injecție și să fac... Bun, asta, poate că ar trebui și acest lucru, de asta am spus că mi-aș dori să fie ceva interactiv, pentru că exact cum dumneavoastră ați menționat acum și a spus foarte bine, fiecare își dă seama în funcție de necesitățile zonei în care lucrează, de fiecare de experiența sa personală, putem să intervenim și să propunem anumite cursuri care pot fi acreditate sau nu ANC, dar eu cred că toate cursurile ne ajută într-un fel sau altul. Chiar dacă ne desfășurăm activitatea în farmacie, într-o caravană, nu știu, într-o altă sală de curs și așa mai departe. Toți ar trebui să conlucrăm așa la acest proiect și să profităm de faptul că, într-adevăr, forumurile superioare și-au dat seama că au nevoie de această categorie în ceea ce înseamnă medicina primară. Plus valoarea, exact asta vă spuneam, plus valoarea vine din aceste cursuri pe care vrem, nu vrem, trebuie să le facem. Da? Asta vă spuneam, că și mie mi se pare nefiresc ca o altă persoană care nu are acele studii să încaseze mai mult decât un farmacist. Da. Asta am făcut deja noi, o echipă de farmaciști. Ne-au fost acceptate propunerile, dar suntem deschiși la toate propunerile dumneavoastră. Deci chiar vă rog frumos să rămânem după, discutăm, le punem pe toate, pentru că tot ceea ce ne propuneți dumneavoastră, să știți că ulterior mergem împreună cu persoane cu juriști. De fiecare dată toate memorandumurile au fost gândite, procesate bine înainte să le prezentăm miniștrilor care pot face aceste modificări și atunci, da, suntem deschiși la tot ceea ce înseamnă propuneri din partea dumneavoastră. Oricine poate să vină cu propuneri. Acesta e rolul nostru aici, să reușim să reabilităm imaginea noastră. Și da, dacă doriți să fiți vocali, eu cred că ajută, pentru fiecare în parte ajută să vină să spună prezentul și ce perspective avem fiecare în parte. Este normal să ne iubim pe noi ca să putem să-i ajutăm pe ceilalți. Să ne iubim profesia, să facem ceea ce ne place, dar să facem cu drag. Deci da, vă invit să discutăm după. Colegi care pot să aibă idei, doar să fie cineva să-i asculte și să putem să facem ceva. Acum am făcut. Da, toată echipa de aici am lucrat destul de mult la acest proiect. Este un proiect gândit timp de câteva
luni, ani chiar, și nu doar gândit, pus în aplicare. Și credeți-mă că nu e ușor să mergi la Ministerul Educației, la Ministerul Muncii, să pui cap la cap niște lucruri, să încerci să înțelegi ceva, să citești de la legea salarizării, legea dialogului social. Ați văzut bine, numai dacă citești legea 95 pe 2006 și deja ai modificările și de fiecare dată se schimbă, dar nu înțelegi nimic pentru că trebuie să te trimite 2 ani în urmă. Credeți-mă că este o muncă. Studenții de la Facultatea de Farmacie, m-am implicat în ceea ce înseamnă Congresul Național al lor. Îmi doresc să pot să-i ajut și să aibă alte perspective față de ceea ce am avut noi, dar îmi doresc să fie bine pentru toți, inclusiv pentru cei care sunt acum la pensie. Am un respect deosebit pentru cei care m-au ajutat de-a lungul timpului, farmaciști, asistenți de farmacie, și cred că împreună putem de la mic la mare să ne ajutăm și să ne fie bine tuturor. Cu cât suntem mai uniți, cu atât o să reușim să avem și o remunerare corectă, pentru că de aici am plecat cu discuția, de la această recompensă pentru un serviciu farmaceutic care în momentul de față nu ne este decontat de către statul român. Noi facem acest lucru ca și voluntari.